Ziua de 1 octombrie va fi o zi deosebită pentru așezământul de copii Sfântului Ierarh Leontie din Rădăuți, întrucât se va sărbători hramul bisericii din incinta așezământului, biserică închinată Sfântului Acoperământ al Maicii Domnului. Sfânta și dumnezeiasca liturghie va fi săvârșită de înalt preasfințitul Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, alături de un sobor de preoți și diaconi, începând cu ora 8:30. Răspunsurile liturgice vor fi date de corala Ciprian Porumbescu din Suceava. Credincioșii sunt așteptați pentru a se bucura alături de cei peste 120 de copii ai familiei așezământului de Rădăuți la hramul bisericii. Duminică 1 octombrie 2023, așezământul de copii își va sărbători ocrotitoarea pe Maica Domnului. Bucuria sărbătorii este dublată de prezența în mijlocul comunității noastre a înalt preasfințitului Părinte Calinic, Arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, care va sosi la ora 8, iar slujba Sfintei Liturghii va începe la orele 8:30. Totodată, amintim că în contextul acestui eveniment deosebit, sâmbătă 30 septembrie la ora 17:30, moaștele Sfântului Ierarh Leontie, care se află la Mănăstirea Bogdana, vor fi aduse la așezământul de copii și vor rămâne spre închinare credincioșilor până în seara zilei de 1 octombrie. Vă așteptăm cu drag pentru a fi în mijlocul așezământului și copiilor noștri.